Excelent. Și este o continuare foarte interesantă către brand. Deci îți construiești o imagine și vorbim de brandul personal și de brandul de echipă, brandul de companie. Ivona, care sunt avantajele și provocările unui brand personal? Și care este brandul personal față de brandul de echipă într-o organizație? Cum lucrează împreună? Având în vedere că trăim într-o societate informațională digitalizată, puternic digitalizată, comunicarea devine o nevoie stringentă și atunci organizațiile trebuie să identifice această nevoie de comunicare a angajaților, dar și a managerilor, top și middle management, pentru că cu toții suntem oameni și resursa umană este foarte importantă, este practic imaginea firmei. Și atunci Dynamic Learning pornește de la interiorul organizației către exterior, pentru că imaginea pe care o reflectă compania se răsfrânge în exterior și atunci publicul sau masa, comunicarea în masă, ar putea să devină distorsionată din cauza lipsei unei anumite calități, cum este identitatea, autenticitatea, originalitatea, fie că organizația respectivă este cât se poate de autentică, dar nu reușește să transmită acest lucru. Și atunci venim noi în sprijinul acestor organizații prin introducerea acestui concept și strategie, conceptul de brand, strategia ei de branding. Brandingul personal crește stima de sine, self-esteem-ul angajatului și asta cred că aduce și un plus, un mare beneficiu prin reconfigurarea atitudinii angajatului față de organizație și față de munca pe care o face. Dar în același timp vorbim și de strategia de branding colectiv sau branding de echipă, pentru că individul are nevoie și de apartenență la această echipă, la acest colectiv. Și faptul că el aparține grupului respectiv care și-a creat un branding, o strategie de branding, s-ar putea să ajute foarte mult organizația și să aducă un brand corporate brand la nivel macro. Și atunci noi intervenim prin încurajarea acestor trei avantaje care se desprind din acest branding și anume identitate. Este foarte important să avem o identitate, conferă încredere prin autenticitate și la final fuziunea dintre emoția personală și promptitudinea pe care o oferă în afacere firma respectivă și în mediul de afaceri. În momentul acela toate cele trei înglobate rezultă succesul în afaceri. Pentru că brandul ce este de fapt? Noi nu putem să fim doar mărci. Mărcile sunt peste tot. Mărcile sunt înregistrate la OSIM, da? Mărcile sunt mărci comerciale, dar când suntem un brand, vorbim despre succes. Așa că noi trebuie să construim o marcă de succes, da? De asta vorbim despre brand. Iar strategia de branding personal și branding de echipă, de departament, ajută și la comunicarea interpersonală, dar și comunicarea intergrup, ceea ce face ca armonia și echilibrul rezultate din această comuniune să confere succes organizației pe piață, să gestioneze conflictele și managerii să aibă mai puțin de lucru cu angajații, dar în același timp și angajații să se concentreze foarte mult pe promovare, pe ceea ce fac ei și pe atragerea de clienți și, bineînțeles, construirea unei imagini organizaționale impecabile la nivel macro. Este nevoie de o sinergie între brandul personal și brandul de echipă, brand de organizație, nu? Și cred că ai un bonding emoțional. Și efectiv, cum susține branding-ul personal brandul echipei? Ai dat câteva... Da, într-adevăr. Branding-ul personal e interesant să fii autentic tu ca persoană, să te simți bine cu tine însuți
și să poți să îți exprimi părerea așa cum ești într-o comunitate. În momentul în care te alături unui grup, adică unui departament, pentru că noi vorbim despre echipe în cadrul departamentelor, vocea ta devine vocea echipei. Și atunci ne raportăm și ca de la parte la întreg și ca de la întreg la parte, dar vorbim și despre comunicarea one-to-many și one-to-one. Așa că toate acestea se întrepătrund între ele și brandingul personal ajunge să devină branding colectiv sau branding de grup. Și, într-adevăr, cum ai spus mai devreme, există o sinergie de care organizația are nevoie și pe care noi o susținem și o sprijinim în acest sens. Dar important este ca organizația să conștientizeze că are nevoie de astfel de strategii. Perfect. Există și provocări în această sinergie? Provocări sunt întotdeauna. New shift, noua paradigmă, da, este o provocare pentru toată lumea și mă refer la partea de digitalizare. Digitalizarea a făcut cumva ca oamenii să fie un pic mai retrași în sine, să adune frustrări, poate, la locul de muncă în special și să se desfășoare sau să se exprime sub formă de conflicte. Și atunci e greu să lucrăm cu oamenii, pentru că trebuie să implementăm, ca manager, de exemplu, trebuie să implementăm această strategie, să încurajăm oamenii, să-i motivăm. Venind cu partea de branding, îi motivăm să fie ei înșiși, să-și exprime mai des emoțiile prin comunicare și aici vin și cu o altă parte, tot poate să facă parte din branding-ul personal, dar și colectiv, și anume comunicarea prin e-mail. E foarte importantă cum comunicăm cu clienții prin e-mail, dar cum comunicăm și între noi prin e-mail. Și atunci trebuie să învățăm anumite expresii să le folosim corect, pentru că în momentul în care folosim expresiile într-un mod corect, devin adevărate baghete magice. Iar angajații nu sunt încurajați sau poate nici nu se identifică suficient nevoia, dar nu sunt încurajați în direcția aceasta. E important să dezvoltăm și partea de comunicare verbală și partea de comunicare scrisă și toate acestea în funcție de cuvintele pe care le folosim, în funcție de atitudinea. Atitudinea este expresia non-verbală a opiniei, da? În funcție de toate aceste aspecte, noi putem să îmbunătățim și să aducem un plus acelei organizații și, într-adevăr, se reflectă în rezultatele profitului, da? Excelent! Vă mulțumesc din suflet că ați participat la acest podcast. Este clar că la Dynamic Learning suntem mai puternici împreună. Stronger together. Vă mulțumesc, o zi frumoasă!